Bună seara și bine v-am găsit! Lăutarii au transformat aseară Teatrul Verde într-un loc excepțional, cu invitați de peste prut, precum Irina Login sau Miora Velicu, dar și cu soliștii consacrați de aici, orchestra marcat cei 70 de ani ai maestrului Nicolae Botgros. Vedem și noi atmosfera în reportajul ce urmează. Astăzi, Teatrul Verde a devenit gazda unei sărbători a folclorului. Peste 5.000 de oameni au venit la concertul lui Nicolae Botgros, pentru a admira artiștii îndrăgiți atât de la noi, cât și de peste prut. Astăzi chiar m-a copleșit această venire a oaspeților din România, artiștilor. Îi îmbrățișez și le mulțumesc pentru aceea că au avut marea dorință și nu numai dorință, dar dacă eram gata să fac astăzi sau mâine încă două, trei spectacole, toată lumea erau de acord și erau lângă sufletul meu. Timp de 46 de ani de când eu sunt dirijorul orchestrei, deci m-am simțit onorat și într-un fel chiar privilegiat alături de ei. Maestrul ne-a dezvăluit când a apărut ideea de a organiza un asemenea concert aniversar. Acest concert a apărut acum, să spunem, la ziua mea când am avut-o la 25 ianuarie. A apărut atunci când am văzut că sala Palatului Național de la noi din Chișinău nu este încăpătoare. Lumea foarte multă a rămas nemulțumită că n-au reușit să intre în sală și m-am gândit, eu zic așa, haide să, fiindcă e anul lui Nicolae Botgros, încă, anul ăsta mai persistă încă cei 70 de ani ai mei, am socotit că totuși e frumos să ieșim aici unde avem o sală de vreo 5-6 mii de spectatori și slava Domnului, cât aproape toată sala este vândută, plină, ca totdeauna la lăutare au fost sălile pline. Dorința mea este ca lumea să se simtă bine, lumea să se simtă așa cum s-a simțit 46 de ani. În salele de concert sunt așa astăzi bine, fiind că toate concertele mele care au avut loc în toate regiunile României au fost la nivel foarte înalt. Ca de fiecare dată, la cele mai importante evenimente din viața maestrului este și fiul acestuia, Corneliu Botgros. Dincolo de scenă, dincolo de profesionalism, de legat de muzică, ca tată și fiu avem o relație deosebită și vreau să vă spun că dacă ar fi după mine, i-aș mâna premiul tatăl, cel mai bun tată din lume, pentru că, într-adevăr, mi-a oferit tot ce s-a putut pe parcursul vieții și îmi oferă și în continuare și sunt foarte fericit că l-am lângă mine și sunt extrem de onorat să-i port numele. Alături de Orchestra Națională de Muzică Populară Lăutarii, pe scenă au urcat Irina Login, Mioara Velicu, Ioan Paladi, Vlăduța Lupău, Mihai Ciobanu, Ioana Căpraru și mulți alți artiști renumiți care au creat o adevărată atmosferă de sărbătoare. Onorați că în această seară suntem alături de maestru și de un public extraordinar de mare care se strânge încet, încet pentru aniversarea dumnealui. Și extrem de bucuroși pentru că știm că aici de fiecare dată la Chișinău întâlnim un public ca acasă și abia așteptăm să cântăm. Mai ales astăzi la această aniversară maestrul Nicolae Botgros, căruia îi spunem din toată inima la mulți ani, maestre! Trăiesc emoții nepereche când cânt sub bagheta acestui inegalabil maestru Nicolae Botgros, căruia îi doresc din inimă ca pe lângă acești 70 de ani, măcar încă 30 să-l mai lase bunul Dumnezeu cu noi, să ne putem bucura de folclor. Am venit aici cu cele mai frumoase emoții pentru că este vorba de nanul meu, de botez, Nicolae Botgros,
care astăzi serbează așa un eveniment frumos. Îi doresc din tot sufletul multă, multă sănătate. Tata și-a dorit foarte mult ca să cânt în Lăutarii, adică alături de nanul meu. Și sper să am și eu alături de Orchestra Lăutarii cât mai multe frumoase amintiri. Iar interpreții de la noi ne-au mărturisit că le este drag să se reîntâlnească pe aceeași scenă cu artiștii din România. Cam de câteva ori în an ne întâlnim cu colegii de scenă de peste tot, cu Mioara Velic, cu prietena mea de suflet. Sunt dragi fiecare în parte. Na, unul deosebit ar fi Nicușor Iordan, care a cântat și la petrecerile noastre de familie, este un prieten mai apropiat și el a cântat tare mult. Surprizele nu s-au oprit aici, concertul a culminat cu o apariție extraordinară pe scenă. Surpriza cea mai mare este că avem în jur de 30 de interpreți și pe final va fi, cred că ceva deosebit, 30 de trompetiști în scenă, ceea ce nu s-a întâmplat până acum. Parcursul serii au fost rostite cele mai calde urări pentru Nicolae Botgros. Îi dorim multă sănătate maestrului Nicolae Botgros și îl vrem întotdeauna să fie atât de hotărât, atât de puternic. Îi dorim să aibă răbdare cu noi și să meargă înainte încă mulți, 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 mulți ani, la mulți ani, maestre. Că tot ce ne dorim noi este ca maestru să fie sănătos și să fie mereu inspirat, să fie prezent în scenă măcar încă 100 de ani. Să ne putem bucura de dumnealui până la adâncile noastre bătrâneți. Iar publicul s-a bucurat din plin de concert, dansând hore și fredonând cântecele marilor interpreți. Să trăiască Orchestra Lăutari și Nicolae Botgros, la mulți ani! Mult muncești, chiar dacă prea mult vorchești, măi, măi. Din la dată până la plug, măi, măi. Moldoveanca-i mândră tari, ia din toate în casă. Ne-am obișnuit deja cu petreceri de nuntă, botez, zile de naștere sau aniversări. Iată însă că pot exista și petreceri de divorț. Un asemenea eveniment a organizat vara asta Diana Ballerini, care a anunțat astfel și separarea de Marco Ballerini. Cum arată așadar o petrecere de divorț? Vedem în continuare. Orice eveniment important din viața Dianei Ballerini este motiv de sărbătoare. Se pare că și divorțul este un motiv major pentru a da o petrecere. Femeia de afaceri și-a adunat cele mai apropiate prietene și a decis să spună adio căsniciei cu italianul Marco Ballerini în cadrul unei petreceri frumoase. Spune că e o sărbătoare, mai mult este un anunț și am vrut să fie un anunț frumos, că nu, adică există viață și după divorț. Asta vreau să motivez toate femeile de la noi din țară, că știu foarte multe care stau în căsătorii nefericite, în relații toxice și am zis că să fac așa cum îmi place mie, să le motivez, că ele m-au întrebat pe parcursul la vreo două luni, ce se întâmplă, Diana, ce se întâmplă, că nu mai este ceea ce era până acum pe Instagram sau chiar și în public. Și am zis că așa mi-a venit mie ideea, zic că să anunț oficial că am divorțat și a doua oară. Nu a existat un motiv anume a despărțirii dintre femeia de afaceri și italian. În timp, aceștia au evoluat diferit și nu mai împart aceleași scopuri, declară Diana. Noi în 10 ani nu ne-am certat niciodată la cuțitul. Mă rog, așa, câte un cuvânt, două, ca oricare. Dar să zic că m-am certat, să-mi iau valiză, să plec, sau eu, sau el, niciodată. Faptul este că eu am crescut, am alte scopuri, am alte, nu știu cum să spun, vise și nu mai împărțim aceleași scopuri. Adică eram într-o barcă, dar nu vâsleam amândoi. Și a fost un divorț de comun acord, foarte ușor, mai ales că eu având un contract matrimonial, divorțul a fost într-o lună de zile, fără rețineri, fără nimic.
O să fiu sinceră, am așteptat un pas din partea lui ca din partea unui bărbat, dar n-a fost făcut, atunci se la vi. Chiar dacă inițiativa de a depune actele pentru divorț a venit din partea Dianei, Marco nu a încercat să se opună și a acceptat dorința fostei sale soții. Mai multe ori el a menționat acest cuvânt divorț, știi, că ceva nu-l aranja, ceva nu știu ce, adică comunicarea asta de multe ori n-a fost ascultată, știi, auzită și el a zis, eu am făcut. Practic eu am zis, hai să mergem la ASP să depunem cerere. Decizia a fost a mea. Poate el mai spera la ceva sau, nu știu, întindea acest lucru, dar eu am zis că nu, astăzi merge. Divorțul a trecut pașnic, așa cum soții au semnat în timpul căsniciei un contract matrimonial. Acest contract matrimonial privește că bunurile obținute în timpul căsătoriei nu se împart. Adică ce este pe numele meu este pe al meu, ce este al lui este al lui și atât. Doar ce avem este copilul în comun și atât. Și pentru asta vreau să mulțumesc enorm, doar pentru acest copil minunat, înțelept, inteligent. Nu știu, este un geniu pentru mine. Odată cu divorțul, nu s-au întâmplat schimbări majore în viața ei, spune Diana. N-a fost nicio stare, viața mea nu s-a schimbat nici cu un grad, nici până, nici după. Eu sunt la fel cum am fost, și emoțional, și financiar, și oricum. Adică eu, la mine viața chiar nu se schimbă deloc. Deocamdată, comunicarea cu fostul soț se va reduce doar la aspecte ce țin de fetița lor. Așa și am spus că relația noastră va fi doar ceea ce ține aspectul despre copil și atât, pentru că nu mai văd sensul. Poate na, să ieșim la cine, la prânz cu copilul, la sărbători, dar o altă relație, nu știu, chiar nu știu, adică nu știu cum aș comporta. Adică pentru mine el rămâne un om, o persoană din viața mea. Nimic mai mult. La petrecerea de divorț, Diana a adunat cele mai apropiate prietene. Unele au venit cu flori, altele cu daruri. Este prima dată când am fost invitat la așa o petrecere. Nu știu, nu știam cum să reacționez, sincer, nu știam. Zic, doamne, să aduc flori, să vin cu compătimire, să-i aduc cadouri. I-am luat, evident, un cadou, dar pentru mine este prima dată. Mă bucur că am drăznit, știi, a spart ea tiparele. Eu cred că după asta o să mai urmeze. Eu deja, când am postat pe internet, lumea a scris, ucide, e bună să fac și așa o petrecere de divorț. Eu doresc Diana foarte mult putere, probabil acum sunt o euforie, cred, nu știu. Crede așa o fericire, libertate, eu văd așa entuziasmată, dar i-am spus și aici, spun și aici, îi doresc foarte mult răbdare, pentru că divorțul nu este un proces foarte ușor, nu este și, nu știu, nu contează din partea cui vine această decizie, este foarte, foarte greu să treci peste un divorț. Eu cred că va fi condamnată mult de o parte de femei, eu cred că va fi admirată de o altă parte de femei, chiar dacă toată lumea o să zică că, uite Diana, faci mare sărbătoare sau faci un show grandios din acest moment, din acest eveniment în viața unei femei, eu cred că Diana azi sărbătorește într-adevăr curajul unei femei de a opri, așa îl numesc eu, un chin în familie care are loc între două persoane care nu se mai înțeleg, care se schimbă, care nu mai găsesc limbă comună. Diana va păstra numele de familie a fostului soț, iar ce ține de viața personală, femeia de afaceri a hotărât să facă o pauză și să se focuseze pe propria persoană. Chiar nu vreau niciun bărbat, sunt curtată, dar nu vreau niciun bărbat în viața mea până când. Diana Balerini, discutăm în continuare. Bună seara, bine ai venit! Bună, Anișoara! Ce pot să zic? E o mare nebună ești? Ca de obicei, știi? Știi cum e cu divorțurile. De-a lungul timpului de când sunt eu aici, au tot divorțat mai mulți interpreți, oameni despre care și cumva majoritatea dintre ei când ajungeau aici la ușă în studio ziceau numai nu discutăm despre divorț, te rog. Deci asta o temă mai tabu, nu știu dacă tabu are grad de comparație. Asta a fost mereu așa foarte, foarte, foarte. Tu ai decis să tragi și o petrecere cu această ocazie. De ce nu? N-am suferit deloc, nu sufer deloc, am de ce nu. Da, apropo de suferință, să știi că divorțul este considerat așa după gradul de durere, citisem la un moment dat, că este ca un fel de a doua moarte sau în ratingul. Oh, da, este o traumă foarte puternică pe care oamenii o trec foarte complicat și care se lasă cu multă suferință, lacrimi și așa mai departe. N-ai vărsat chiar niciuna? Niciuna. Când am avut pentru
ce, adică eu mi-am dorit foarte mult acest divorț. Cei care au urmărit interviul meu cu Dorin Galben acum un an și ceva au înțeles foarte bine că urmează. Atât timp cât o femeie pronunță acest cuvânt, este clar ca bună ziua că urmează. Că urmează, da. Eu mi-am dorit foarte mult acest divorț, doar că mereu tot se întindea această perioadă și am mai discutat cu un psiholog, pentru că eu am mai trecut printr-un divorț, având un copil, mi-a zis că Diana, uite, dacă vrei să faci acest pas, așteaptă copilul să aibă măcar 7 ani împliniți. Așa? Da, să perceapă copilul lucrurile altfel. Exact. Și eu am început acest, să spun eu, plan, ca să nu să fie această ruptură atât de bruscă. Încet, încet. Da. Atunci când, știi, când o femeie nu mai vrea să meargă acasă, că nu mai are nici atracție sexuală, nu mai este inspirată de un bărbat, nu se mai simte în siguranță cu acel bărbat, nu mai are încredere și aude de 10 ani că încă nu este momentul pentru a face ceva, acel moment nu va mai veni niciodată. Și eu am decis atunci că atât timp cât eu în 10 ani am făcut totul singură, cam de ce să mai am pe cineva alături? Doar să țină un loc? Nu. Poate locul cuiva? Alt cuiva? Da, nu. La moment, sinceră să fiu, sunt foarte bine singură, sunt acum foarte focusată pe ceea ce fac, sunt foarte focusată pe fericirea copiilor mei, chiar nu am timp acum să dedic cuiva și nici nu vreau să dedic. Oricum, în momentul în care apare o persoană în viața ta, nu e ca și cum o caut și hai să o găsesc. Nu. Oamenii de obicei se găsesc atrag. Așa, da, în momente da, total neprevăzute. Nu caut și nici am, nu, o să fiu sincer, am foarte mulți bărbați care mă curtează, care mi-au pus și inel cu diamant pe mână, știi? Dar am spus foarte clar, nu vreau o relație cu nimeni, absolut, pentru că eu am acum alte planuri. Ți-au pus diamant pe mână? 12. Ăsta e? Da. Așa, și da. L-ai acceptat? Da, o port pentru că nu a fost o cerere de căsătorie sau o cerere de relație, a fost un cadou, un prezent. Și atât. Și îl porți pe inelar? Da, pentru că se combină foarte bine cu restul. A, din acest considerat? Nu, nu, no, din... nu. Nu este absolut. Un inel de logodnă. Nu o să faci pe mâine o petrecere de... Nu, când va fi acel de logodnă... Știi, v-a scris presa internațională. Așa? Da. Dar cine este acest bărbat care face sau nu? Nu contează. Adică nu o să dau multe detalii pentru că nu e cazul. Este un bărbat care nu are Instagram, Facebook și multe alte este lucruri. Este așa, știi? Departe de da, el este... Da, departe. Ok, bun. Oricum, asta o să aflăm noi la nu momentul potrivit. Nu o să niciodată. Nu o să aflăm? Niciodată. Dacă la un moment dat o să ocupe un loc important în viața ta, nu o să o ții în... Nu, nu o să afle nimeni de el. Am zis că bărbații de azi, înainte, bărbații care vor fi alături de mine, nu vor mai apărea public, pentru că deja am făcut o vedetă. Ajunge. Nu mai vrei să faci altele? Cineva mi-a zis, multe femei mi-au scris, că dacă nu era balerine, nu mai erai astăzi cine ești. Hai să nu uităm că el a venit în Moldova și nu eu în Italia. De ce nu era el în Italia ce este în Moldova, știi? Cam așa este. Dar na, fiecare gândește atât cât îl duci capul. Da, bun, la un moment dat dacă o să fii cu un bărbat, acum că m-ai pornit pe calea asta, deja trebuie să închei cu... Și tu zici că nu o să-l vadă nimeni niciodată. Dacă o să fii cu un bărbat, la un moment dat tot o să fiți văzut la un eveniment, la o... nu? Nu o să evit aceste lucruri. Deci de acum înainte tu apar doar singură. Exact. Chiar dacă va fi cineva în viața ta, va fi doar pentru tine. Da. Ok, cu asta ne-am clarificat. Vreau să precizez chestia asta care eu chiar mi-am scris, nu văzusem reportajul. De ce ai rămas Diana Balerini, totuși? Totuși eu am făcut acest nume foarte vizibil, foarte auzit și n-am văzut cauza ca să-l schimb. Și mai ales am și un copil cu el. Nu am denigrat acest nume, n-am... Deci adică... nu poți să ștergi cu bureta tot ce a fost în viața ta? Dar și... nu, absolut. Eu i-am spus și lui, adică eu sunt oricând. Eu știu că el într-o bună zi va apela la ajutorul meu și i-am zis, eu voi fi mereu alături. Că nu din considerentul unui bărbat, dar din considerentul că ești tatăl copilului meu. Și orice n-ar fi în viața asta, eu am să fiu acolo. O mână de ajutor, cu un sfat, cu ceva, eu mereu am să fiu pentru el. Pentru că el m-a, să spun așa, m-a făcut femeie de astăzi, m-a făcut o femeie puternică, m-a făcut o femeie care știu să iau decizii, să nu aștept ca cineva să facă ceva pentru mine. Deși o femeie ar trebui să fie, știi cum, să fie luată de mână și să-i spună stai, așteaptă, fac eu. Dar el m-a învățat altceva și eu pentru asta îi mulțumesc foarte mult. Pentru că eu
am ajuns unde am ajuns doar din ambiția mea. De asta să știi că, uite, percepția mea personală și senzația mea ascultându-te pe tine, dar și văzând tot, pentru că, uite, a fost anunțul despre divorț, despre acea petrecere văzusem articol, după care am văzut un articol în care voi doi vă salutați foarte prietenește la un eveniment vara, da, da, da. A fost. Da, îmi pare normal asta. Așa. În același timp, eu simt în vocea ta și în ceea ce zici tu așa un pic de ranchiună, de nu știu cum să-i zic, nu furie nici pe departe. Parcă o nemulțumire față de Marco. Da, am o nemulțumire față de el. El o știe foarte bine. Nemulțumirea mea este... Eu am protejat foarte mult ca Iris să nu audă această noutate. La noi înțelegerea a fost următoarea. Luna mai, când am decis că divorțăm, am zis că așteptăm până 1 iunie, până pleacă ea în Italia în vacanță. Divorțăm când vine în august înapoi la școală, atunci o anunțăm despre acest lucru. Eu am protejat-o foarte mult, ea nu a aflat nici până în ziua când am adus-o în Moldova. Așa. Atunci a aflat, el foarte mult m-a atacat prin ea, adică că copilul știe, copilul nu știe absolut deloc, nimic. Uh-huh. Absolut. Da, da, am văzut și eu, da. Da. Chestia asta m-a nemulțumit foarte mult pentru că folosea copilul nostru ca un paravan ca să manipuleze lumea. Asta pentru mine a fost... nici nu nemulțumire, dar ca bărbat nu-mi pare ok ca un bărbat să folosească un copil. Fii tu bărbat și ia-ți hățurile în mână și deciziile, știi? Și când am venit în acea seară din Italia, eram într-un restaurant cu ea, noi trei ne-am întâlnit și eu n-am vrut să-i spun în acea seară pentru că ea deja era foarte tristă că venise de la bunici, începea școala și am zis, hai să mai aștept, spune că păi eu nu sunt acasă, spune că pleci undeva câteva zile și după o anunțăm. Nu, el a vrut în acea seară să o anunțe, a anunțat-o foarte... Brutal? Nu că brutal, dar i-a zis că uite, de astăzi ai două case, mai multe cadouri și ea a început să plângă, isteric, eu am luat-o, m-am blocat, nu știam ce să zic, ca el peste o oră să anunțe că este într-o altă relație, știi? De ce? Înțelegi? Pentru, ca orice mamă, știi? M-a durut foarte mult chestia asta. Da, uite cât oricât de puternică ar fi femeia, copiii ne fac atât de vulnerabil, dar e firesc să fie așa. Eu i-am explicat ei când am mers acasă, i-am explicat foarte bine acest argument, i-a înțeles foarte bine și chiar mai de unul mi-a zis, știi mami, că acum este mai bine acasă, fără tate. Și ea a înțeles că eu chiar lipseam foarte mult de acasă din cauza lui. Cum a perceput asta și voiam să întreb cum a perceput ea totul și cum este acum? Bănuiesc că fiecare copil care a trecut printr-un divorț al părinților are această, nu știu, amprentă, să-i zic eu. Nu, este foarte ok, merge și la el. Eu i-am spus din start lui că insist pe aspectul de a se vedea cu ambii părinți, de a petrece cât mai mult timp, chiar și vacanțe. Eu nu am nici împotrivă, pentru că tot ce este între noi, doar între noi rămâne. Așa. Adică doar noi nu avem o relație. Dar în rest, copilul absolut nu trebuie să simte nimic treaba asta, știi? Chiar am fost plecat acum câteva zile, i-a stat la el. Ne înțelegem când pleacă el, când plec eu. Adică vrea o relație sănătoasă, normală pentru copil. Că eu sunt foarte bine, știi? Eu știu să-mi gestionez emoțiile foarte bine. Da, asta este foarte important și asta probabil trebuie să înțeleagă fiecare dintre noi, că orice relație am avea noi, adulții, copiii, nu trebuie puși în mijloc. Ziceai că peste o oră a făcut anunțul despre faptul că este într-o altă relație. Asta te-a uimit sau știai? Sau cum a fost totul? Când relația asta a începuse, când erați împreună sau după? Înșoară habar n-am, nu știu. Nu m-a surprins deloc pentru că același lucru a făcut și cu mine când a început relația cu mine, a ieșit dintr-o relație, dintr-un pat și a trecut în altul. Practic, nu m-a șocat deloc. Pe mine chiar nu m-a șocat deloc. Chiar deloc. Dar te-a afectat în vreun fel? Nu, absolut. Măcar orgoliu sau... Nu, deloc. Știi, oamenii care sunt aproape de mine știau de lucrul ăsta, că eu foarte mult m-am rugat pentru asta. Am zis multe ori, ziceam, și el știe foarte bine de lucru, ți-am spus multe ori, Marco, eu mă rog foarte mult la lui Dumnezeu să întâlnești o femeie, chiar și până a divorța, care să-ți ofere tot ceea ce vrei tu de la o femeie, dar pe mine să mă lași în pace. Eu am rugat pentru el și eu i-am scris asta, eu m-am rugat pentru prezentul tău, nu uita de asta, nu-ți vreau răul, Doamne ferește, mi-am spus, oricând ai venit la mine, cu orice, eu am să fiu acolo. Și eu știu foarte bine că asta se va întâmpla. Știu mai multe ce se vor întâmpla, dar...
țin pentru mine. Dacă să zicem, da, ipotetic că trece o perioadă de timp și vine, îți promite marea și sarea. Niciodată. Că va fi altfel. Niciodată. Un om nu te se mai schimbă. Nu, absolut, nu. Deja cum sunt acum, nu m-aș întoarce niciodată înapoi, pentru că sunt prea bine acum. Chiar prea bine. Mă bucur de suflet că ești bine. Mulțumesc. Eu văzusem la un moment dat, la fel, un articol în care Marco zicea, tot primea întrebări despre divorț și el a zis că nu mai comentează nimic pentru că există o altă persoană care vorbește suficient despre asta, referindu-se, da, sigur, efectiv, la, da, tine. Nu știu, ți s-a reproșat că vorbești prea mult despre, da, asta? Dar nu vorbesc că... nimic ceea ce nu se cunoaște. Adică răspund la întrebările care a răspuns și el. N-am ascuns nimic, toată lumea știe că sunt foarte sincer și foarte directă. Asta e tot. Voi ați petrecut împreună 10 ani? 12. Da, 10 ani de căsătorie. Trebuie să facem anul ăsta 10 ani de căsătorie. A, ce? Da, la, chiar iarna stăteam și discutam cu el, zic, ce facem pe 24 iulie? Facem 10 ani de căsătorie sau divorțăm? Și ca de obicei eu am gura de aur și s-a întâmplat ceea ce mi-am dorit eu. Da, după 12 ani de relație, există ceva ce regreți? Să regret? Da. Da. Deși spun că nu am regrete, spun acum că am regret doar că nu am făcut ceea ce... Nu am cerut ceea ce meritam. Mereu am fost înțelegătoare. Mereu îmi spunea că acum nu este momentul. Eu în 10 ani am fost în vacanță nicăieri cu el. Nicăieri. Și mereu, unde am fost eu peste tot, unde m-ați văzut pe rețele, de una singură am fost și mai mult am fost pe job, n-am fost pe să mă duc să mă relaxez, știi, de-abia acum am fost la mare anul ăsta. Dar în restul n-am fost în vacanță nicăieri și mereu îi spuneam, hai să mergem, nu este momentul, dar când mai vine momentul ăla? Când? Și momentul ăla n-a mai venit și atunci am zis că, sorry, dar momentul ăla a venit pentru mine altceva, știi? Și asta, da, asta este regretul meu, pentru că nu m-am impus mai mult ca femeie, știi, ca să cer, să, știi, eu n-am șantajat, n-am amenințat că uite, dacă nu mă duci, plec. El a fost uneori, că mai iată să muncești. Eu înțeleg dacă eram prin saloane și asta, da, dar când tu stai și tot ce am eu astăzi am făcut cu mâna mea, nu cred că ai avea ceva să știi cum, să ai pretenții. Bun, cu divorțul ne-am clarificat, aici nu sunt multe de comentat, da, adică da, fiecare e cu viața lui până, da, la urmă. Mai avem un minut și vreau repejor. Tu faci un eveniment, da, acolo în curând, da, un eveniment care se numește Anonim, îți plac ție astea cu A. Da. Pe cine aștepți acolo și ce se va întâmpla? Aștept 70 de femei. Va fi un eveniment, nu pot să dau foarte multe detalii, pentru că nimeni nu cunoaște detaliile. Ok. Pentru că îmi plac mie misterile. Da. Doar pot să spun că fetele vor fi sunate vineri, toate la rând, le se va comunica ceea ce este de făcut în acea seară. Pot să spun doar atât să dau din caz, că se vor lua telefoanele de tot. Așa, se lasă ca la școală, da? Se lasă, da, cutiuțe, nu se va permite să se filmeze în acea seară o parte din eveniment. Și okay, rest, sună intrigant. Da, va fi lansarea cărților mele motivaționale. Uite, am uitat să iau un set. Las că vii după și ne povestești cum a fost. Ok. Și cam atât. Bun. Va fi un eveniment foarte frumos, ca de obicei. Înseamnă că, da, fetele trebuie să știe că vor fi sunate în două zile. Diana, îți mulțumesc, da, tare mult că ai fost pe la noi și că ți-ai deschis sufletul. Cu drag. Mersi.
Te-ai gândit măcar odată să investești o sumă de bani care să-ți aducă un venit pasiv? O opțiune ar fi investițiile în imobiliarele din Dubai. Cum să faci asta corect, dar și care este bugetul minim pe care trebuie să-l ai atunci când vrei să faci acest pas, afli din reportajul ce urmează. Circa 100 de investitori și-au dat întâlnire la evenimentul organizat de Angela Bulmaga, unde au învățat cum să investească în imobiliarele din Dubai. Astăzi vreau să zic că este o sărbătoare și un eveniment în Chișinău care îl organizează firma Investlux Imobil pentru a treia oară în jumătate de an. Așteptăm peste 100 de invitați, deci avem 130 înscriși. Tare sper să ajungă toți aici la evenimentul nostru, care o să iei foarte multe informații utile despre cum să faci corect investițiile în Dubai, despre cum să investești profitabil în acest oraș minunat, orașul viitorului, așa îi zic eu. În ultimii ani, de fapt, s-a făcut atâtea în acest oraș minunat că nu mai recunoști locurile care le-ai văzut acum câțiva ani. În cadrul ședinței, invitații au descoperit proiecte și oferte în exclusivitate chiar din prima sursă. Vreau să zic că foarte multe bârfe se aude pe piață că poți deveni investitor și cu 5-6 mii de euro în Dubai. Nu, oameni buni. Suma minimă care ai putea să investești este începând cu 70.000 de euro, 60-70 în dependență, dar oricum orientativ. Eu vă spun din propria experiență că eu singură sunt investitoare a acestui oraș minunat, sunt investitoare la 3 imobile. Tot timpul am trecut totul prin pielea mea și apoi am povestit oamenilor cum e să investești și de ce ar trebui să investești anume în Dubai, fiindcă este un oraș sigur, fiindcă nu ai taxe. Asta facilitează pe foarte mulți oameni de afaceri, pe oameni care vor să se extindă, care vor să aibă un venit, să nu plătească taxele care le plătesc în foarte multe orașe, deci destul de mari. Este un oraș al viitorului și deci ceea ce și-a propus Sheikh până acum, absolut totul a făcut. Deci, într-adevăr, s-a demonstrat asta și cele mai luxoase clădiri și cele mai luxoase vile și tot absolut le găsește în Dubai. Pe mine orașul ăsta m-a fascinat din prima când l-am văzut și chiar am venit acasă cu multe emoții pozitive și am zis că eu trebuie să devin investitoare a acestui oraș minunat. Și uite că în 3 ani mi-am realizat acest vis și eu sper să fiu un exemplu pentru ceilalți care stau la dubii și se gândesc face să investești sau nu și da, se merită. Invitata specială a evenimentului a fost Ioana Prodan, reprezentantul oficial al firmei Damac din România, care ne-a mărturisit că în ultimii ani tot mai mulți moldoveni investesc în imobiliarele din Dubai. Din Moldova interesul este destul de mare, mai ales în ultimul an. Eu mă bucur tare mult să vin, mereu vin cu drag aici alături de Angela. Interesul este mare și deja oamenii încep să achiziționeze pentru că văd rezultate în urma achizițiilor celor dragi, apropiaților și deja în Dubai nu mai este o incertitudine, este foarte ușor să vezi succesul altora, vorbind de cifre exacte și de aceea au prins curaj. Atunci când vrei să faci o achiziție în Dubai, trebuie să colaborezi cu profesioniști de top și să alegi un partener de încredere. Vin din satul Bașcălia, de la sudul Moldovei, 100 și ceva de kilometri, expre pentru acest eveniment. Când am întâlnit-o pe Angela în Monaco, atunci am descoperit cu ce se ocupă ea, mi-a povestit și chiar mi-a creat curiozitate și mi-am dorit, am zis, la următor eveniment să vin neapărat. Continuăm discuția alături de Angela Bulmaga. Bună seara, bine ai venit! Bună seara, Anișoara, bine v-am găsit! Mă bucur tare mult să te cunosc și îți mulțumesc pentru aceste floricele care ne vor înfrumuseța studioul. Mare drag! Deja cât vor ține ele, o să vedem. Țin mult. Țin mult, da, te-ai asigurat că vor fi aici. Bun, am înțeles. Am văzut evenimentul pe care l-ați organizat, de fapt. Mă uitam și chiar vreau să te întreb, sunt curioasă să știu cine vine mai mult la astfel de evenimente, femeile sau bărbații și care, cam care ar fi ponderea dintre sexe atunci când vorbim despre investițiile astea în Dubai.
Știi, nu degeaba se zice că bărbatul este capul, dar femeia gâtul. De obicei, femeile îmi scriu mesaj sau mă abordează cumva și după zice, hai să vorbesc și cu soțul, să-i povestesc. Sau eu foarte, cu foarte mulți clienți, de fapt, fac întâlnirile online, care sunt din diaspora, și atunci la întâlniri participă ambii. Deci eu nu pot să zic, oricum iau o decizie împreună, că nu au cumpărat ceva foarte mic sau un lucru care să ia decizia doar unul. Da, este o decizie importantă până la urmă, chiar dacă este, așa cum ziceți voi, este o investiție sigură, este, până la urmă, oamenii muncesc pentru a acumula niște bani. Știi ce îmi place mie, Anișoara? Atunci când vin bărbații, Edita mai bărbați, așa, de 2 metri și Angela micuț, așa, pentru ei, și cumva zice, Angela, eu nu m-am gândit vreodată că o fetiță așa ca tine o să mă convingă. Și asta cred că e cel mai... Sau după ce au investit și au văzut rezultatele sau au mers în vacanța care noi o oferim cadou și când vin cu emoții și când îți spun femeile sunt altfel. Noi mai pălăvrăgim mai mult și așa, dacă când îți spune un bărbat cu te-a fost tot foarte pragmatic. Bine organizat cu asta, deci asta pentru mine înseamnă foarte mult. Și apropo, uite, ai zis de ceea ce zic bărbații, cât de mulți dintre acești potențiali investitori vin așa, mai sceptici, mai rezervați, așa cum... Mulți. Pentru început, acum deja eu am dezbătut cumva miturile pe piață, cumva am adus această informație amplă pe piață și eu sunt foarte deschisă și directă cu oamenii și le zic așa cum este totul, dar pentru început mi-era foarte greu. Deci credeam că n-o să pot eu să conving o moldovean de-al nostru să investească vreodată în Dubai, dar uite că mi-a reușit și mi reușește în continuare, zic eu, destul de bine. Cât de mulți? Deja sunt tot mai mulți și mai mulți. Da. Așa înțeleg. Se dezmulțește segmentul exact, ăsta. Exact. Deci oamenii cumva prind încredere și mie îmi place că eu îi învăț de fapt și le cer, spuneți și la cei apropiați, nu investiți numai voi și să nu mai știe nimeni altcineva. Mai ieșiți un pic din zona asta de confort și uite că a început, da, se anunță prieteni cu mătrii sau tot așa mai departe și deci chiar sunt mândră de moldovenii noștri care deja și-au deschis cumva alte orizonturi. Da, ziceai în reportaj că suma minimă ar fi cam de 70.000 de euro. Da, 60-70 în dependență de zona unde investești, dar eu tot timpul clienților mei le sugerez să iei zonele de centru, că sunt cele mai bune, zona de business base, zona de downtown, da, care cu siguranță o să iei un profit maxim, indiferent că o să-l revândă, că o să-l dă în chirie, că mai apoi o să-l revândă. Adică și zona de centru, deci nu mai avem practic locuri, dezvoltatorii au ultimii, deci, metri pătrați pe care mai pot construi și o să fie niște profituri remarcabile. Despre profit, în cât timp îți scoți banii? Deci dacă investești, mergi cu investiția până la urmă, într-un studio, într-un one bedroom sau indiferent de investiție, cam ar fi 6-7 ani dacă la chirie. Așa. Dacă ar fi să investești și mai apoi să revinzi, deci de la 6-9-12 luni, cel mai mulți moldoveni se axează pe revânzare, să știi, fiindcă moldovenilor le place să nu aștepte, sigur, să aibă banii azi, aici, acum și chiar eu le sugerez, măi, atât timp cât tu ai posibilitatea asta să faci banii repede, de ce să aștepți? Adică eu nu văd oportunitatea. Bine, care au un venit, vor să investească un investitor așa, un pasiv, știi, atunci da, poți să aștepți. Dar atunci când ai copii, când vrei să realizezi sau cum am investitori din toată lumea și chiar și din Cheie și din Paris și care vor să-și cumpere propria lor casă, atunci eu zic că... Da, zice de studiouri, închiriat și așa mai departe. Apropo de asta, care spațiile pe care le recomanzi? Mare parte din astea de locuit sau se investește și în astea, oficii și așa mai departe? Avem și cei care ne-au întrebat și de oficii, să știi că nu sunt taxe în Dubai, apropo, cum am zis, sunt zero taxe și cei care investesc au posibilitatea să-și iei gold visa sau viza simplă de 2 ani, care mai apoi poate să-și deschidă business-urile acolo și să nu mai achite taxe. Deci marea majoritate inițial se axează pe cele locative, pe studiouri, apartamente, case, iar mai apoi vin cu întrebarea și cu comerciale. Așa. Bun. Având în vedere că voi sunteți o companie care îi îndrumați cumva, îi ghidați, așa apropo, voi îi ajutați la ce? La ce etape? Ca să-mi pun mai departe jumătate deci, de întrebare. Clienții care apelează la noi, la Investlux Imobil, noi, eu le zic așa, noi mergem tot parcursul împreună. Noi nu că doar suntem firme
firma care le vindem și apoi gata, nu mai știm de ei sau nu. Nu. Deci tot absolut mergem tot parcursul. Îi ajutăm cu achitările, îi ajutăm mai departe, în primul rând îi ajutăm să-și aleagă un studio, un apartament, un imobil bun, ca mai apoi, indiferent că îl vinde, că îl dă închirie, deci să aibă un venit foarte profitabil, că asta este și interesul nostru, clientul să rămână mulțumit și mai apoi, dacă omul decide să-l revândă, da, peste 6, 9, 12 luni, deci tot cu echipa noastră noi îi ajutăm, noi le creăm relațiile cu agenții imobiliari de pe piața din Dubai, deci practic de tot ne ocupăm noi. Doar omul stă aici și achită banii care i-au investit și atât. Deci mai departe așa, noi mergem tot parcursul. Sau indiferent dacă o să vrei mai apoi să-l dai închirie, deci tot noi contactăm cu cei care dau închirie și tot absolut, deci îi ducem noi până la capăt. Mergem până la final. Ok, și prestând aceste servicii, vreau să ne spui așa foarte pe scurt, că mai avem vreo 30 de secunde, care este cea mai mare greșeală pe care o fac moldovenii atunci când se pornesc să investească? Că foarte mulți, deci eu personal m-am ciocnit cu asta, că au venit la mine oameni care nu se informează și investesc prin alte companii sau prin alți oameni care nu sunt reprezentanți, dar sunt intermediari și dau greș aici. Deci foarte, e foarte important să te informezi atunci când cumperi un imobil. Și când, da, exact. Ca și în orice alt domeniu de altfel. Da. Este foarte important să fim cu ochii deschiși și în patru. Angela, îți mulțumesc tare mult pentru aceste informații oferite azi. Cu mare drag. Cu mare drag. Iar noi continuăm. Eleganță, culoare și inspirație. De 4 ani, Alina Cebotar creează cele mai stilate ținute pentru moldovence, iar cu ocazia aniversării a dat și o petrecere rafinată, de la care vedem imagini în continuare. Sărbătorim 4 ani de aniversare a Mia Bele. 4 ani de creație, 4 ani de inspirație. Zic, 4 ani frumoși, productivi, în care am creat. Am inspirat, zic eu, zeci, sute de femei, atât din Moldova, cât și de peste hotare. Mia Bele este un brand creat cu multă dragoste, cu multă dedicație pentru femei stilate, pentru femei frumoase, unde accentuăm feminitatea și rafinamentul. Eleganța, rafinamentul și senzualitatea sunt îmbinate perfect în ținutele create de Alina Cebotari. Avem și colecția de vară, unde am pus accent pe stofe naturale, bumbac, stofe din in, așa cum deja toți s-au obișnuit. Vara suntem cei mai eco, optăm pentru confort și calitate. Chiar sunt tare recunoscătoare tuturor femeilor care ne îmbracă ținutele zi de zi, atât la birou cât și la evenimente. Asta e cel mai important pentru noi. Invitații selecți au ținut să felicite creatoarea celui mai stilat brand autohton. Mereu am admirat-o pe Alina pentru creațiile ei. Eu o știu pe Alina, cred că de vreo 10 ani deja și tot timpul știu că avea un stil de îmbrăcăminte foarte frumos și rafinat și era păcat să nu creeze un brand. Și cred că e un noroc mare pentru noi femeile din Republica Moldova și deja nu doar că o avem pe Alina. Superbe, colorate. Chiar acum este trendul ăsta, știi, cu Barbie și eram cu cumnata mea alături și zic, aici se poate de filmat un reels cu Barbie, foarte frumos, cu hainele ei. Ținutele mea, Bela, sunt foarte drăguțe. Poate că tot zic că sunt finuțe, dar eu le văd pline de putere. Acolo este așa o putere feminină frumoasă. Clar că este muncă multă acolo și da, e foarte frumoasă. Adică eu le prefer să le îmbrac pentru că mie mi inspiră puterea aceste ținute. Întotdeauna găsesc ceva, un ochi, un element foarte interesant în designul Alinei și încerc măcar o dată pe an să mă alin. Fericiți și mândri la eveniment au venit și părinții Alinei. Visul ei, cred că din copilărie, care era undeva ascuns, acum el e într-o amploare. Ar
Când mă gândeam de la început că era un hobby, că îi plăcea să aibă diferite păpuși Barbie, să le îmbrace, să le creeze diferite rochițe, dar necătând la faptul că a absolvit două facultăți, dreptul și finanțe și business, iată i-a venit în gând că să creeze niște modele, niște ovesmentații pentru doamne și domnișoare. Abele, îi doresc prosperitate, ne așteaptă proiecte și mai mari în viitor, ne extindem și în alte țări, urmează să cunoașteți unde vor fi noile locații pentru Mia Bella. Cât mai multe cliente fidele, mulțumite și mersi pentru încrederea pe care ne oferă. Îl urez mult succes, adică ceea ce are să se mulțească la 100, merită, au toate șansele că să ajungă mult mai mult, să se extindă și peste hotare. Eu le urez mult baftă. Vreau să fie sănătoasă, să fie plină așa de entuziasm, să aibă așa multe prosperitate în ea, răbdare. Mult succes, perseverență și să fii foarte creativă, pentru că asta este cel mai important element într-o afacere din designul vestimentar. Atât pentru astăzi. În emisiunea de mâine vom vedea ce provocare i-am pregătit prezentatoarei Ai Sănătate, Vlada Mardari. Când vine vorba de adrenalină și mișcare, Vlada Mardar este persoana care se aruncă fără frică în fața provocării. Am emoții, sincer, pentru că sunt obișnuită să fac lucrurile la care mă pricep. Aici nu am încercat absolut niciodată. Sigur că o să fie failuri, o să fie momente din astea în care o să mă uit și zic aaa! Eu vă spun la revedere și vă urez o seară perfectă în continuare.